Ți-a plăcut ierda de la Victor și la Oana și la Andrei? Ți-a plăcut? Da, mai mergem că la Victor. Ce să facem acolo? Să ne jucăm cu Oana. Cu Oana să ne jucăm, nu cu Victor. El a zis că Oana e cea mai frumoasă. Așa au zis el. Care Oana? Oana mama sau Oana mama lui Victor? Mama lui Victor. E mai frumoasă decât mama ta? Da. Da? Mult mai frumoasă sau numai un pic? Mult mai E frumoasă. mult mai frumoasă. Și Victor e cel mai frumos. E cel mai frumos Victor? Da. Dintre cine și cine? Dintre Andrei. Dintre Andrei? Și ce ți-a plăcut așa mult? De ce ți-a plăcut de Oana, mama lui Victor, așa mult? Ca e frumoasă. Da, ți-a plăcut. Și se joacă cu tine. Da. Îi încăsută. Și ce ți-a făcut? Ce ți-a făcut să bei? Ce ți-a dat să bei? Mai știi ce ți-a dat să bei? Ce? Ieri, ce ți-a dat? Bere ți-a dat. Hai de mine și nu ți-o cer buletinul. Bine. Și din ce ți-a dat să bei? Bere, din ce ți-a pus? Un păhărel? Sau un stic?